Astăzi le-am supus la cel mai mare test despre mine pe cele mai importante femei din viața mea: iubita mea și mama. Întrebările au fost destul de grele și mă întreb câte ați fi ghicit voi, așa că vă rog să-mi scrieți în comentarii. Apasă chiar acum pe subscribe pentru că vor urma niște surprize pe care nu vrei să le ratezi. Iar dacă strângem 20.000 de like-uri la acest vlog, vă arăt noua mea piesă. Ce? Ai dat like? Deja? 20.000 de like-uri? Deja? Ok. Te din fesă, rupe-te pe piesă, țin totul secret, mă, nu poți să-mi faci fentă. Te din fesă, rupe-te pe piesă, fata mea dai trendul, tu n-ai concurență. Cum îți mișc corpul, fata, mă faci de măia cu... Ei bine, astăzi sunt alături de cele mai importante prezențe feminine din viața mea și astăzi o să facem cel mai important și de suflet challenge, așa că stați până la finalul clipului pentru că astăzi mă veți și cunoaște mai bine, pentru că voi povesti absolut totul despre mine, de la din copilărie până momentul de față, prin niște întrebări super super importante. Cine îți spuneți, mami, că o să câștige? Tu. Am pus întrebări pe care să le știe și mami, dar întrebări pe care să le știe și iubita, de când ne cunoaștem noi, pentru că încă nu facem 2 ani și ceva. Rupeți acolo butonul așa de like. Foarte multe întrebări, așa că vreau să scrieți și voi în comentarii câte ați ghicit din câte, pentru că sunt destul de multe întrebări și sunt sigur că pe câteva dintre ele le știți și voi, așa că vreau să scrieți în comentarii câte ați ghicit. Și nu uitați că înainte de a începe acest vlog, dacă vreți să vedeți cât mai multe vloguri șmecre de acest gen, să rupeți butonașul de like. Haideți, sunteți pregătite? Începem cu prima întrebare. Cum se numea jucăria mea din copilărie? Nu știu dacă am zis bine. Da, avem Moni și Mona. Băi, Moni se numea într-adevăr, dar se acceptă și Mona. O maimuțică, știu. Vita știe de această jucărie, se acceptă. Ia spuneți voi în comentarii dacă se acceptă Mona. Hai să se acceptă. A primit mami punctul, tu îi spuneai Moni. Bine, hai. Știam și eu ceva pe acolo, dar na. Câte culori am fost vopsit în cap în total? Stai. It's the best question ever. Cum punem? Puneți unul. Stai, nu am terminat. Hai, 3, 2, 1 și 6 culori. Da, amândouă ați ghicit. Da. Amândouă ați ghicit 6 culori. Deci blond, verde, portocaliu, roșu, roz prima dată, albastru și gri. Care este mâncarea mea preferată oficial? Arătați? Sarmale. Deci avem aici pastramă și aici sarmale. Răspunsul pe care l-am trecut eu în paranteză este sarmale. Da, sarmale, da. Da? Sarmale, deci momentan fetele sunt la egalitate. Care este artistul meu preferat internațional? Artist. E băiat, că e artist. Știți? Nu cred că e ăsta la care mă gândesc 10. Nu, no, trebuie să scrieți. 8, nu contează. Nu cred că e ăsta. Mami a scris Bieber. Bine, mami. Și a scris Justin Bieber. Da, Justin Bieber este pe la aceeași mână. S-a descurcat, mami, cum s-a descurcat. Vai, ce tare a fost. Bă, a scris, nu contează. A scris Bieber, ce tare. Chiar îmi place Justin Bieber, chiar. Dacă tot v-am întrebat care este artistul meu preferat, care este artista mea preferată? Internațional. Internațional, normal, din toată lumea. Dacă tot am zis de artist, și artistă. Cine este artista mea preferată? Hai, fraților, e foarte ușoară întrebarea. Eu nu știu, este cineva. O să fiu un pic narcisistă, dar am zis eu. Corect! Iubita! Iubita este artista mea favorită din întreaga lume și nu neapărat că e doar iubita mea, chiar îmi place foarte, foarte mult. Mulțumesc! Ales câte proiecte muzicale v-a pregătit acum, să vedeți voi. Ne pricepem, nu? Să vedeți voi. Care a fost prima țară străină în care am fost? Stai că știu. Cum se cheamă? Ai fule că știi, mereu am făcut, am zis, uitat. Știu capitala, nu-mi vine țara. Zic capitala. Lisabona. Portugalia. Așa, da. I-a spus corect, da. Au două. Păi scrie ca să ne pune mai scrie. Scrie aici, repede, repede, pui-le. Iubita știe, pentru că am foarte multe povestiri amuzante de acolo. Care este țara în care vreau să ajung neapărat până la finalul vieții? Țară. Țară. Țară, dacă e să o zici așa. De fapt nu e chiar o țară, dar
Eu mai greu cu engleza. Da, de unde știi? Eu mai greu cu engleza. Am văzut că uite, am scris. Da, da, da. Deja am scris America, LA și New York. Okay. Vrei tu neapărat să vezi. Ok, am zis că știți America, dar de unde știți voi de New York? Și de LA, pe cum să nu știu, toate discuțiile pe care. În primul rând, discuțiile astea pe care le avem noi doi n-am avut și cu părinții tăi. Un copil. Ce îmi place să fac în timpul liber, când nu cânt, când nu filmez vloguri, când nu editez, când nu muncesc, când nu fac nimic. Când ce îmi place să fac? Să dormi, să stai. N-ați ghicit niciuna. Să mă joc pe calculator. Eu știam. De ce așa de greu? Eu știam, da. Fraților, deci era întrebarea mea, dar cocoșul ce? Dar îți place să și dormi. Ce să dormi, da? Mai mult să... Stai? Să stai de 6. Care este desertul meu favorit? Tiramisu. Da, tiramisu. Tiramisu. Îmi place prea mult tiramisu. Îmi place tiramisu. Și mai ales l-a făcut de mami. Da, îmi place tiramisu făcut de mami. Un rău de tot. Care era marca mea preferată de Adidas când eram mic? Atenție. Asta mami știe. Ce mi-ai zis? Da. Nu Nike, era mai veche. Mai veche. New Balance? Da. Oana știe, dar nu înțelege ce îmi zice. New Balance? Ver. Ver, frate, ver. Băi, frate! Adidas și ea mă țineau 3 ani de zile să mă arde axar, mă băteau la picioare. Ce superate e, mami! Nu știu, măi, că ăia mă lua cu mereu. Și îmi plăcea mie, bă, Adidas, că era Adidas așa. A, deci tu trebuie să zici că ai ver în picioare, nu vers, de la Versace. Aveam. Mă uitam la cer în picioare ver, acum stau în G, îmbrăcam un cler. Maaa! Vai, ce frumos! Dar vezi, ai legat-o de copilăria ta, eu nu știam. Scot niște piese acum, tare. Bombiță, rău, doamne, abia aștept. 0-0. Care este culoarea mea preferată? Hai să vedem. Da. Albastru! Albastru este culoarea mea favorită. Mami, mă așteptam să știi 100%. La tine mă așteptam să zic un verde, poate un galben, nu știu, să nu știi. Câte zile am stat în spital când m-am operat? Știu. Hai, arătați la cameră. 8 zile? Am stat 9 zile, mai aveam o zi și făceam 10 zile, că și fix ziceam, zic, băi frate, încă mă mai ține, băi, ce naiba se întâmplă? Și după zic, băi frate, dacă nu-mi dă drumul azi, fac 10 zile de când stau în spital. Nu mai ți minte că ziceam eu? Ce animal de companie mi-ar plăcea să am pe lângă cățel? Cățel. Șoricel, mami, e ultimul lucru la care pot să mă gândesc. Nu pun papagal. Mama arată ciobolan. Șoareci. Nu, chiar nu vreau să am șoareci în casă, sincer, că nu vreau să chem de instalator. Dar cum așa am gândit eu? Ia, uite mă, da? Ce e. E care ce e. Hai, pute, scrie. Deci, Oana, cumnata mea, adică iubita lui frate, mă cunoaște foarte bine, sincer. Papagal, frate! Pentru că noi am avut papagal și îi simt lipsa. Ai avut papagal! Am avut papagal aici și îi simt lipsa. Adică stăteam într-o zi când făceam aici sală și auzeam parcă auzeam așa cocu, cum făcea el. Piu, piu, piu. Și ziceam, băi, ce frumos era când îl aveam. Da? Da, frate. Nu știu. Da, chiar nu mi-e dor. De asta știau, că Fernando îi zice, tu nu mi-ai zis. Nu ți-am zis, dar lasă-ți dai seama. Riu cocu în comentarii. Sărac, dar n-am știu, unde luăm un papagal, dacă vrei, bine? Dar vreau de la mără să stai aici, să strige, pican, pican! Câți cai putere are mașina mea? Nu-i spune! Mami, îți mulțumesc mult pentru amabilitate, mi-aș fi dorit să aibă 245, dar are 235. Era... Câte puncte, cât e scorul? Ne spun oamenii în comentarii. 6. Care era mașina mea preferată în copilărie? Eu nu știu. Vă i-a spus soților? Mustang, aș fi două piese scoase cu titlul ăsta, chiar mi-a plăcut mașina, dar nu mi-aș lua-o, că nu prea e fiabilă. Vreau să-mi ia mare Mustang. În ce an m-am apucat de YouTube? Anul, vreau doar anul. Bebe, nu știu. Cum să nu știi? 2000, încep cu 2000. 2000 e bine, 2000 e bine, pe acolo, nu, n-am început în 1999. Știu că... 16 ani. 16 ani.
Băi, frate, ați găsit amândouă, da, da. Că aveam 16 ani în 2018, nu, nu e logic? Da. Nu m-am născut în 2002? Da, în 2018 m-am apucat de YouTube. Serios, că până atunci am mai făcusem eu Minecraft și alte chestii de nu prindeam, da? O întrebare la care doar voi știți răspunsul, eu nu știu răspunsul la întrebarea asta. Ce culoare avea rochița în care mi-a făcut mama poză când eram mic? O să vă pun și vouă poza. Eu știu și eu știu, le scriu pe amândouă. Hai, spuneți culorile la ambele rochițe, să vedem dacă se pupă. Hai, arătați. Roșie, albastru cu gri, am scris. Iubita a scris roșie la roșie cu alb, cu alb și mami a scris albastru cu gri. Și albastru, am pozele la favorite. Da, da. Am pozele. O să vi le punem un pe aici pe undeva ca să poftim. Deci albastru. Da. E roșu cu alb. Ah, vedeți pe picantul, fetiță. Vai, ce mai scumpic. Uite, dacă mi-e fata aici. E frumos, foc. Cum se numește ultima mea piesă? Arătați? Eu nu mai aduc aminte ultima piesă, așa că am scris-o cu următoare. Cum fac banii și mitraliera. Mitraliera este de fapt ultima mea piesă lansată. Și următoarea pe care o lansez. Și următoarea pe care o lansez e Cum fac banii, în curând în cinematografie peste tot. Deci nu la cap rebunie piesa. O să vedeți, o să o ascultați. Suntem la ultima întrebare, meciul s-a ținut foarte, foarte strâns. Ultima întrebare din acest challenge. Vă mulțumesc mult de tot. Am febră la mâini pentru că m-am apucat de sală și nu prea pot să le iau. La ultima întrebare, mami poate să o egaleze pe iubita și să fie amândouă la egalitate sau iubita, dacă câștigă, a câștigat complet. Așa că, haideți să vedem. Să câștige cel mai bun! Să câștige cel mai bun! Ce mărime port la picior cu exactitate? Atenție, cu exactitate! Am spus. Am văzut pe Adita și da? Scrie! 44,5. 44,5. Iubita mea, care știe cu exactitate. Felicitări, mami, ați fost minunată. Bineînțeles că dumneavoastră cunoașteți. Nu uitați să rupeți. De nota 100. Nu uitați să rupeți butonul de like pentru fetele astea frumoase de lângă mine. Uite, mami, zici că ai ieșit de la facultate. Să mă ajac să da. Să rupeți acolo butonul de like, să facem cât mai multe like-uri. E și... E colega mea la facultate. Noi suntem la comunicare și relații. Să lăsați și voi acolo în comentarii câte răspunsuri ați merit din toate aceste întrebări. Viitoare vloguri super, super, super tari, pentru că am niște idei săptămâna viitoare pe care să le filmez, o să vedeți la mine pe story, deci urmăriți-mă pe Instagram acolo, Antonio Pican. Abonați-vă ca să fiți abonați, așa că rupeți acolo butonul de subscribe. Și fiți pe fază că lansăm piese noi în scurt timp. Vă pupăm! Pa! De din fesă, rupe-te pe piesă, țin totul secret, mă, nu poți să-mi faci fentă. De din fesă, rupe-te pe piesă, fata mea dai trendul, tu n-ai concurență. Cum îți mișc corpul, fată, mă faci de mă ia cu...